Bună dimineața, Kitty! Bună dimineața! Alo! Ce faci? Ce faci, Kitty? Te-ai trezit? Să nu mă înghiți! Mă înghiți! Trezirea! Hai! Hai să facem băiță, că e sâmbătă astăzi. Să plecăm. Vii? Hai! Să mergi la oraș. Te scot în centru. Hai! Hai! Vii? Cât asta? Hai! Plecăm? Kitty, hai! Hai că mă duc să fac duș, hai! Hai să fac și băiță, da? Hai! Vii? Hai cu tata, hai! Hai! Hai, Kitty, vii? Nu vii? Nu vii tu! Stai că ești mai fânari. Te chem eu când să vii, da? Odinește că ești obosit, toată săptămâna ai muncit. Hai! Da? Pa! Pa!